După toate planurile de astă vară, sunt gata să încep cel mai greu ciclu de antrenament de până acum. Și da, scopul meu este să-mi dobor recordurile. Ești gata să vezi cum mă pregătesc pentru asta? Salutare, oameni buni! Eu sunt Gabi și în acest video o să-ți explic și arăt care e treaba cu recordurile astea. Nu pot spune că am avut continuitate în ce am făcut pe timpul verii și mai ales în ultima perioadă. Am tot ținut-o în pauze, am sărit dintr-o pauză în alta. Pe lângă gradul de dificultate al exercițiilor pe care urmează să le fac, un motiv pentru care acest program va fi cel mai greu e și faptul că n-am avut continuitate. Asta e clar. Am avut continuitate în pauze. Având în vedere că e toamna și corpul meu funcționează altfel când se apropie de hibernare, să zic așa, ce program crezi că o să încep? Lasă un comentariu și zi-mi ce crezi tu că urmează să fac. Că până când o să-i dau drumul, trebuie să mă pregătesc. Hai să vedem cum încep azi. Trebuie să văd exact cât pot ridica la smuls, snatch și aruncat. Jerk. Poate și niște genuflexiuni cu bara în spate. Vedem. Nu mă pot lua după recordurile pe care le am acum, că au fost făcute înainte de vară și ca să pot să văd exact nivelul actual, nu rămâne decât să văd maximalele de acum, de azi. Ca să pot calcula procentajele viitoare, să reușesc să ajung la smuls 80 și aruncat 100. Ăsta e targetul de acum, în următoarele luni. Tu ce recorduri personale ai? Ok, poate nu faci smuls sau aruncat, dar genuflexiuni cu siguranță faci. Sau, nu știu, îndreptări. Care sunt mișcările de bază din haltere? Mai lasă-mi un comentariu și scrie-mi care e exercițiul tău preferat și cât ridici. N-am niciun ghidaj acum de program pentru azi, repetări, nici nu știu, o să încep așa cu 30 de kg cât am acum și urc ușurel 5 kg până mă simt confortabil. Câte una, două, vedem. Hai să mai fac una că nu prea mi-a plăcut. Mai fac una, mă focusez pe extensie. Da. Un pic cam mult. Mai trag una, coatele sus. Bun. A fost bună asta. Mi-a plăcut. Trecem la următoarea greutate. Bun este. Și asta. Da. Merge. Trec la următoarea. Am tot zis că mi-au niște strepsuri mai lungi. N-am luat, am avut alte priorități, dar poate toamna asta. Hai, vedem. Hai că au fost bune acestea. O să fac singles de acum înainte, 55, 60, 65. Hai să vedem cum merge. Că am mers și asta. Greuță deja, dar încerc și 70, că... Hai. E disco aici, de ce să nu încerc? Dacă asta trebuie să fac. Îmi place, mi-am reintrat în modul de sală. N-a fost o perioadă prea bună lately, dar I'm back on track. Surprinzător. Mers mai greuț, dar a mers. Nu mă așteptam să fac o 70 azi, codițele care n-am mai făcut de
Să încerci 75. Too much. Nu, mă opresc la 70. E perfect pentru acum. Perfect. Da, sunt super mulțumit. Rămâne așa. Tu ce ai fi făcut? Ai fi continuat? Bagă un comentariu și zi-mi. Bă, da, aș mai fi încercat un nou PR sau... No, glume, nu știu. Ce ai fi făcut tu în situația asta? Eu sunt mulțumit. Trec mai departe la clean and jerk. La fel, o să încerc să urc câte un pic. Și vedem la cât ajung. Dacă ajung spre 85 e arhi suficient. Mai fac una că nu mi-a plăcut. Da. Mult mai bună. Smuls e un exercițiu mai pe atletism, așa, mai pe explozie musculară, mai țarpac una după alta. Clean and jerk, adică aruncatul ăsta e... Salut! E mai... Ca și caii putere la mașină versus cuplu. Hai că a mers. Uai, ce-am obosit. S-a adunat, n-am mai făcut de mult. Dar merge bine, sunt foarte încântat de cum merge. Mama! No rep. Cred că am împins. Nu să iau centura și mai încerc o dată. Hai că a fost bună. Mai pun 5, fie 85. Dacă ies asta, adică nu dacă, o să iasă, mă opresc. Să am snatch 70 și clean jerk 85. Momentan pentru azi. Iar am împins-o. Mai fac una. Hai să vedem dacă iese până la imediatul final. Trebuie să iasă. Sau să mă opresc la 80. No way. Prea mică diferența și între snatch și jerk și... No way. 85. Trebuie să iasă bine. Trebuie doar să mă bag puțin mai mult sub ea. Hai da. Hai să vedem. Bună. A mers bine. Mă opresc, ajunge. Trebuia să meargă. N-aveam cum să o las așa. Da, zic, hai să fac și niște back squat, că e sâmbătă, video să-l postez mâine și trebuie să fac. Cam de făcut și din un rep max la genuflexiuni cu bara în spate pe viitor. Procentaje din tot ce am făcut sau fac acum.
Nu mai încerc. N-am mers, dar nici nu mai încerc. Mă opresc, ajunge pentru azi, oricum picioarele o să mai tot intre. O să încep cu 1 rep max din procentaj din 110 și după aia o să cresc ușor. Deci o să încep noul program cu procentaje de la smuls 70, aruncat 85 și genuflexiuni cu bara în spate 110. Și vedem cum o fac strategia pe parcurs, astfel încât să reușesc să ating pragul de 80-100, snatch și clean and jerk. Dacă vrei să revezi recorduri personale și poveștile din spatele muncii mele, te invit să te uiți la videourile astea de aici. Se poate și la vârste mai înaintate, nu doar la 20 ceva de ani, când teoretic ești în top din punct de vedere fizic. Progresul vine din muncă constantă, așa că te încurajez să rămâi activ și să-ți urmărești obiectivele.